Bună ziua și bine v-am regăsit în această etalare. Vom vedea care va fi următorul pas al persoanei voastre de interes. Vom vedea energia acestei persoane, energia voastră și care va fi efectiv următorul său pas. Deci, rămâneți aproape, țineți cont că această etalare nu are variante, așa că, dar nu se poate potrivi cu toată lumea, dar se poate potrivi cu majoritatea într-o oarecare măsură. Am să vă rog să luați ceea ce vi se potrivește și să lăsați ceea ce nu se potrivește, fiind o etalare generală și dedicată unui număr mare de oameni. Nu putem avea aceleași pretenții ca de la o etalare personală, iar dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere. Țineți cont că doar programând săptămâna aceasta beneficiați de o reducere de Black Friday care e destul de consistentă, aș spune eu. Așadar, vă recomand să urmăriți site-ul pentru a vedea prețurile actualizate ale etalărilor, da? Bun. Și să vedem care este energia persoanei voastre. Care este energia voastră? Energia dintre voi. Și următorul pas al acestei persoane. Bun. În primul și în primul rând se simte o energie destul de copilăroasă între voi și această persoană. Este posibil ca mulți dintre voi să vă știți cu această persoană de foarte, foarte mult timp, de foarte mulți ani, aș putea spune, pentru că se simte ca și cum voi cumva ați evoluat împreună. Nu pot să-mi dau seama dacă aici a fost o relație neapărat de lungă durată, dar pur și simplu faptul că voi vă știți de foarte mult timp se simte ca și cum ați crescut împreună, chiar dacă pentru mulți dintre voi este posibil să nu fi fost neapărat în vecinătatea fizică, da? Este foarte important de asemenea să conștientizați că această persoană conștientizează că voi ați evoluat foarte mult, ați crescut foarte mult, cumva chiar sub ochii acestei persoane. E ciudat să spun chestia asta, dar așa îmi vine să zic, deci așa o să merg. Și pot spune că această persoană deja se vizualizează într-un viitor îndepărtat în legătură cu voi. Problema nu ar fi asta, pentru că se vede foarte clar că persoana voastră este foarte orientată spre ceea ce poate fi cu voi, spre potențial, dar nu văd totuși această persoană să facă pași concreți. Având regele de spade, 2 de spade și 3 de pentagrame, văd că energia dintre voi este una destul de concretă. Este posibil ca unii dintre voi fie să lucrați cu această persoană, fie să aveți o conexiune care cel puțin momentan se bazează pe un beneficiu, indiferent că acesta este de natură, nu știu, carnală sau este de o altă manieră, această persoană totuși poate să se vadă în viitor ca fiind alături de voi. Nu consider că aici este foarte multă comunicare. Pentru unii dintre voi este posibil ca voi să fie avut o dispută destul de recent sau este posibil să fie intervenit circumstanțe în viața unuia dintre voi care cumva a blocat această comunicare sau a făcut-o să se diminueze destul de mult. Nu consider că este o comunicare foarte profundă în acest moment sau foarte multă, mi se pare, dacă există conexiune, dacă există o comunicare, între voi și această persoană este foarte minimalistă, iar dacă nu există, asta este energia cărților, mie mi se arată ca totul fiind destul de rece și în așteptarea unor vești. Dacă voi așteptați ca această persoană să revină la voi, să știți că o va face. Dacă voi așteptați ca această persoană să-și ceară scuze, o va face. Doar că nu se văd încă pași concreți în sensul de a ajunge la idealul său pe care îl vizualizează deja cu voi. Deci cam asta este problema. De revenit cu pași concreți relativ curând, o va face. Da? Dar nu vedeți un progres neapărat foarte, foarte mare în perioada imediat următoare. Asta e tot ce trebuie să știți. Persoana voastră este dispusă să colaboreze cu voi, să vadă exact cum puteți ajunge ca amândoi să vă simțiți mai mulțumiți de această conexiune, dar nu e dispusă această persoană să facă niște compromisuri extrem de mari.
Dacă vreți să continuați voi cu această persoană, este bine să știți și să-i cereți numai lucruri mici și să luați lucrurile pas cu pas, pentru că dacă voi vreți salturi mari deodată, să știți că această persoană nu este persoana salturilor, este persoana care preferă pași extrem de mici, extrem de lenți, extrem de siguri și în timp, da? Nu îmi pare să fie o persoană dispusă să riște, nu e o persoană dispusă să facă prea multe compromisuri, vrea să-și vadă țelurile sale îndeplinite. Și această persoană, da, vă vrea, dar un pic de atenție că această persoană poate să fie destul de rece în ceea ce ține de, cum îi zice, e o persoană destul de rece în ceea ce ține de, nu știu cum să zic asta, emoții, nu-și exprimă emoțiile, nu-și exprimă interesul, nu-și exprimă ce vrea, cum vrea, nu vă spune aceste lucruri. Și nici nu cred că arată neapărat prin gesturi foarte mult. Se simte doar că voi, dacă vreți să știți lucrurile astea despre această persoană, dacă vă iubește, dacă nu vă iubește, dacă vrea ceva, dacă nu vrea ceva, e cumva la natura intuiției personale și cumva să mergeți la ghici. Și mi se pare destul de interesantă chestia asta. Ok. Dar interesele sale sunt față de voi. Ok. Cu asul de monede, turnul, cavalerul de bâte și regele de bâte, ce pot să vă spun aici este că această persoană urmează să vină cu o propunere, dar o propunere care cumva să vă ajute pe voi să vă vedeți mai des, să progresați un pic mai mult și să vedeți mici schimbări. Nu o să vă așteptați la modul în care propune această persoană, aici s-ar putea să fie un element de noutate peste care voi credeați că această persoană nu va reuși să treacă niciodată. Deci, de exemplu, dacă voi până acum, să zicem, v-ați văzut numai la voi, atunci această persoană vă invită la ea sau lucruri de această natură, dar este ceva ca un fel de o limită pe care această persoană cumva a impus-o, dar la care începe să renunțe ușor, ușor și pe voi acest lucru vă surprinde, vă dă foarte multe speranțe, dar este bine să nu vă entuziasmați prea tare, pentru că nu mi se pare că vedeți neapărat schimbări atât de radicale la această persoană, încât să zicem, gata, toate problemele din conexiunea voastră s-au finalizat și totul este roz și floricele. Aș vrea să am astfel de detalări, dar din păcate aici nu este cazul. Tot ce pot spune aici este că această persoană începe să se încălzească un pic, începe să nu mai fie atât de rece, începe să vă lase în spațiu sau începe să fie ușor mai vulnerabile cu voi și să vă lasă să cunoașteți adevăratul său fel de a fi. Modul în care această persoană trăiește, ce se întâmplă în viața lui. Este ca și cum această persoană este dispusă să fie mai deschisă cu voi și vrea să mențină această energie. Dar un pic de atenție, pentru că turnul acela mie îmi dă de înțeles că felul în care pune această persoană problema cumva nu va fi neapărat plăcut de voi, pentru că s-ar putea ca această persoană să vină și să spună lucrurile ca și cum ar fi un ton impunător, ca și cum voi sunteți între ghilimele obligați să faceți ceva sau în care voi pur și simplu trebuie să acceptați ceva doar pentru că a spus această persoană. Un pic de grijă la cum veți gestiona acest lucru. De ce? Pentru că de aici acum nu spun să luați această persoană și tot ce zice această persoană dacă vine într-un mod în care nu e ok, dar aveți grijă la modul în care explicați că ceea ce face nu e ok sau modul în care pune problema nu e ok sau tonul pe care o face chestia asta, pentru că mie mi se pare că și voi puteți să fiți persoane care se lasă destul de conduse de impulsurile, de sentimentele, de stările de moment și puteți reacționa destul de urât la chestia asta și voi și aici lucrurile se pot bloca încă o dată, dar dacă voi sunteți atenți, dacă voi luați lucrurile cu calm și explicați acestei persoane frumos că poate să aibă și alte moduri de a exprima anumite lucruri, atunci voi aveți niște progrese cu această persoană, dar dacă nu, puteți chiar voi să blocați lucrurile acolo, da? Deci progresul acesta este potențial, se poate întâmpla, dar va trebui să aveți voi grijă cum veți gestiona această situație cu această persoană, pentru că mie mi se pare că această persoană are o tendință de a spune, hai să zicem, ce vrea să facă sau ce ar vrea să se întâmple, ca un fel de impuneri, ca un fel de plan pe care voi trebuie să le respectați, fie că vă place, fie că nu. Și cred că de acolo pornește această problemă, pentru că va trebui să găsiți un mod de a comunica ce nu mai este atât de impunător, care nu știu,
care nu accentuează diferențele dintre voi, care din contră vă ajută să treceți peste aceste diferențe și să reușiți să ajungeți la un teren, la un ideal, la ceva comun. Și aici poate să fie destul de dificil ca voi să ajungeți în sfârșit cu această persoană la acest punct de vedere, dar nu este imposibil și această persoană, într-adevăr, are tendința de a se schimba în bine, dar pas cu pas, nu prea repede. Și voi s-ar putea să vedeți persoane un pic mai grăbite, un pic mai agitate, un pic mai dornice să vadă rezultate acum, nu mâine, nu poi mâine, nu răspoi mâine. Voi vreți să știți concret ce simte această persoană, încotro se îndreaptă, cât de profunde sunt sentimentele sale pentru voi, nu știu, ce visează să se întâmple cu voi, dar nu o să vă zică totul așa direct. Trebuie să aveți foarte, foarte multă răbdare, pentru că nu e o persoană care să se lase vulnerabilă foarte ușor, nu e o persoană care să spună planurile, speranțele de viitor foarte ușor, nu e o persoană care să accepte că este vulnerabilă în fața cuiva foarte ușor. Și de acolo pot porni destul de multe conflicte care vor trebui să fie gestionate cu foarte, foarte multă grijă. Dar cum veți gestiona această situație, aici ține de voi. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Dacă doriți o etalare personală, găsiți toate detaliile în descriere și țineți cont că doar dacă achiziționați o etalare în această săptămână, indiferent că programați pentru o altă dată sau chiar pentru această săptămână, veți beneficia de o reducere substanțială dacă faceți acest lucru direct de pe site. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!